Deci cam asta e de știut despre Pienza, că este un oraș în inima Toscanei, un oraș foarte micuț, tip cetate. Nu sunt chiar așa de mulți turiști ca în Pe toate dealurețele mai importante găsești câte unde ăsta. Pienza, San Gimignano, Monticello ăsta. Montecino. Monticino? Așa-i? Mai degrabă. Hai, spargă un pic, vedem ce se întâmplă. Da. Găsim noi undeva să întoarcem, nu-i problemă. Dacă nu dăm cu spatele. Parchegiul aici la dreapta și de aici e interzis. De-aia vin atâția bicicliști, că ăștia n-au teamă. Uite. Parchegiul aici. Atențiune, danger! Și ăsta, bă, ăștia cu bicicletele sunt dezastru, mă. Stai o secundă. Uite, că acum îl blochează pe ăla. Dă-te tu jos, te rog, o să intru acolo, să întorc. Mă pot da așa din vale? Hai. Că e mai ușor să manevrez. Da. Vine ceva? Nu vezi, nu? Și de... Așa. Îmi pare rău, dar n-am ce face, dar chiar e mult mai ușor pe râpile astea fără tine decât cu tine. Dar sunt absolut convinsă. Mai oprim și acolo jos. Vai, ce bine că n-am dat drumul la motor, că am uitat să pun piciorul jos. Cricu? Da. Da, bravo. După te miri că de ce ai cârcei la picioare. Fugi, păsărică! Sau zboară, că ești pasăre. Ce chiparoși mici are ăsta. Da. Aici undeva, unde vezi stânga? Cred că sunt desparcați oamenii ăștia, de-aia sparcați așa random. Aici? Da, de-aia că sunt interzis. Și ar trebui să întoarcem, să oprim și noi să mergem pe jos, oare? Cred că nu așa se Am poate. vrut să vă arătăm acolo, dar nu mă mai întorc încă o dată în vale. În spatele nostru e strada celebră care a apărut în filmul Gladiatorul. Scena lui când se întoarce acasă de Homecoming scene-ul, chiar așa o găsiți aici și pe Google Maps, dacă cumva sunteți prin zonă și vreți să o vedeți. Dar n-am știut când am coborât în partea aia să oprim, ne-am uitat după aia, am văzut acum, am vrut să intrăm și am văzut că e accesul interzis. Da, probabil se poate intra, dar numai pe jos și nu mai întorc o dată. Parcăm aici, umblăm un pic prin Pienza pe jos și gata, ne liniștim pentru azi, că trebuie să plecăm acasă și avem acasă spre Firenze și avem cale lungă. Uite motociclete. Nice și gratis. Exact așa cum ar trebui să fie.
600 meters. Până la urmă am zis să ne ducem să vedem totuși locul. Suntem aici sub cetate, sub Piența, cum ar veni, Aici e cetățuia lor. în cetățuia lor. Și o luăm pe jos. Chit că e cald, ne ducem. Nu ducem la dracu! Cât avem? 1 kilometru pe jos? 16 minute pe jos, mai mult de 1 kilometru. 16 minute dus, 16 întors. Dar ne ducem, că e frumos. Noi suntem aici pe dealul ăsta și acolo ce se vede în zare, hai să vedem, pot să fac zoom. Asta e celebra fermă și drumul ce se vede în filmul Gladiatorul. Teoretic e tot proprietate privată pe aici, e cam închis, văd că oamenii mai urcă. Noi suntem echipați de motor și nu mai avem energia să sfără dealul, că trebuie coborât dealul ăsta ca să vedem și după aia să întoarcem înapoi și nu mai este de unde. Fizic nu mai este de unde. Ia, să ridic mai sus. Dar ce mai mișto, că se află lângă biserica asta medievală, care e superbă, superbă. O bisericuță de stâncă, de piatră, nu stâncă, vorbesc și prostii. M-a ajuns căldura la cap. Dar uitați ce frumusețe e cu turnul ăsta. Și da, într-adevăr, suntem la baza Pienței. Piența e undeva acolo sus. Și nu trebuie să urcăm înapoi pe drum. Dar locul e exagerat de frumos. Te bucur că am venit să vezi unde s-a filmat. Gândește-te că pe pământul ăsta au călcat Russell Crowe acum 20 ceva de ani. Și au Aproape venit. 30. El și toată echipa lui. Mă bucur că am văzut despre ce e vorba, că dacă nu îmi părea rău, știi? Da, Măcar absolut. așa știu că nu coborâm până jos, dar am venit până aici. Am venit, într-adevăr, așa. Și Ce? înțeleg de ce e populară, Așa. dar mi se pare că toate arată la fel. Așa de sus se Vedem. vede foarte frumos cu drumul. Cum se serpentin. vede așa printre, foarte, da. Mhm. foarte intim acolo, dar e suficient. Plus că trebuie să urcăm dealul ăsta înapoi până la mama naibii. Bine, am urcat înapoi în Piența, ne-am tras puțin sufletul. Okay. Și căutăm pe Corino, deși deocamdată văd doar terase, pizzeria, gelateria. Alexandru este obosit. Hai că ne plimbăm un pic pe străzi, ne pierdem pe aici. Dacă este ceva interesant, vă arătăm. Adică totul e interesant, dar dacă e ceva... Uite cum sunt strecurătorile astea, de ce nu vrei să iei de la suveniruri strecurători, nu? Ce înțeles că nu vreau? Doamne, dar câtă lume Aici mă vrea să ia brânza. De aici luăm pe Corino? Hai să vedem. Dacă luăm de aici pe Corino. Hello! Mamma mia, ce mirosul! 22 de euro kilogramul. Cu roșii, fresco, Nu știu cum trimite de asta cu DHL-ul acasă. cu cărbune, stagionată. Doamne, nu vă puteți imagina cum miroase. Plin, plin, plin de astfel de magazine cu pecorino, de toate felurile, însă în toate magazinele mi se pare că sunt la fel. Adică aceleași firme, Se poate, habar n-am. aceleași feluri. Gelateria, Eu vreau alimentaria. Că vreau o colaria zeroia, cum se făcea pe vremea lui bunica, tradițională, cola zero românească, zero gust, zero zahăr. Da, frumos aici, nu o să mint. foarte, foarte, foarte. Și sau e ora diferită, mă gândeam față de San Gimignano. Da, E mai puțină lume? da, exact. Nu știu dacă e de cauza că am venit mai târziu, San Gimignano am fost poate la rush hour. Uite ce e aici, ce pozează oamenii ăștia. Poate e papa. Oh, frumos aici. Frumos. Ai grijă să nu cazi? Aici și garda se crede în GTA.
Sper că cei mai mulți turiști sunt fie din Asia, ca de obicei, ca peste tot, în Europa, Nu fi rasistă. fie din America. Cei Uite, mai biserica cei mai se mulți deschisă. sunt americani. Americani. Papa american. Ce deschis? Prea sfântă. Frumos aici. Ce bine că e răcoare. Deci, din câte citesc acum, Pienza este considerat piatra de temelie a urbanismului renascentist și orașul ideal considerat în renaștere. Sunt de acord. Sunt 100% de acord. Da. Nu plecăm noi fără ceva dulce. Uite și patiserie. E patiserie mai degrabă. Iar înghețată de asta surpriză fără prețuri afișate. Comandăm și vedem ce se întâmplă. Uite, Cono Piccolo, Coppa Media, Cono medio. Castriți la Oh, eu vreau de ăla. Fiori de latte toscano. Am uitat ce bune e Fiori de latte? în Italia. Cu ce ți-a luat? Pentru mai puțin de atâta nici nu are rost să vin. Ăsta e fior de latte, ia gustă. Și ăsta alte pistaciu, cată, nu-ți dau. Mai bun pisticul. Da? Las că ajung Să pe nu mă ciocniți înghețatele. Deci cam asta e de știut despre Pienza. Că este un oraș în inima Toscanei, un oraș foarte micuț, tip cetate. Nu sunt chiar așa de mulți turiști ca în... unde? Nu sunt chiar așa de mulți turiști ca în San Gimignano, chiar deloc. Sau ca în Londra. Sau ca în Londra. Am zis, ce am citit pe net este că era considerat ideal din punct de vedere al urbanismului renascentist. Piața în care tocmai am fost și unde am intrat în biserică, tot așa e considerată o capodoperă din cauza că are formă trapezoidă și cumva e făcută să pară mult mai mare decât este în realitate. O să Ceea ce mă mănânc avantajează înghețata și pe că mine se de obicei. topește. Nu, dragilor, cam asta a fost tura noastră de Toscana. Am încercat să capturăm câte puțin din toate multele, grămada de chestii pe care am făcut astăzi, să vedeți și voi, să vă motivăm, să vă suiți pe motoare și să veniți și în partea asta a Italiei, că Italia nu e doar Dolomiți sau nu e doar Stelvio. E multă, mare, frumoasă de văzut și mega mișto de mers cu motorul prin ea. Ca plan organizatoric, super pe scurt, noi o să luăm 1 sau 2 zile pauză. Odată că pauză pentru sănătatea mea mentală, să nu mai am de editat, să fiu pe fugă cu editatul și astea. Așa că o să stăm 1 sau 2 zile, o să stăm în Firenze și pietoni, deci nici măcar nu luăm motorul, nu avem ce filma vloguri. Și după aia revenim când o luăm încetul, în lungul drum spre casă, că acum suntem la câți kilometri zis? 1400 de kilometri de casă. 1400 de kilometri de casă, deci o să avem câteva zile pe drum și înapoi. Deci, până data viitoare, nu uitați, dacă nu sunteți abonați, Să vă rugăm să luați în considerare o abonare și dacă acolo și dacă v-a plăcut acest video. Ne ajută dacă dați un like, un coment, un share către prietenii voștri, un hype. un hype dacă sunteți pe mobile. Ce am mai vrut să zic? Puteți să sprijiniți canalul, aveți jos în descriere un link de membership sau sub videoclip un buton de join. Și până data viitoare, nu uitați să fiți buni cu voi. Fiți buni cu băieții și asfaltul scat. Asfaltul scat, eu sunt fermecat de câte șopârleți pe aici. Deci dacă nu prind una să mă joc cu ea până plec, cred că fac cu capul.